Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent, lună, soare în berbec. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Nu uitați să vă abonați, să activați clopoțelul dacă simțiți că rezonați. Să se deschidă cărțile pentru berbec. Ok. Deci vrea să pice Regina de bâte. Foarte multă activitate. Asul de monede, luna și pajul de bâte. Posibil pentru unii dintre voi, fie sunteți apreciați la locul de muncă, dar vedeți că luna asta vă arată că sunt mulți oameni cu fețe duble, dar în același timp veți face bani dacă voi plătiți cash, deci bani lichizi. Deci să spunem că dacă aveți muncitori la treabă, fie construiți ceva, fie aveți o companie, fie vreți ca cineva să vă ajute și la curățenie, să spunem, da? În momentul în care voi dați bani muncitorului, se deschide râul banilor, luna. Frumos, nu? Deci, pentru mulți dintre voi va fi o creștere a veniturilor. Regina de spade, justiția, 7 de cupe. Ok, niște probleme cu documentele, aici este o iluzie, mai așteptați puțin, aveți răbdare, în plus, Mercur este retrograd, deci încercați să păstrați tonul vorbirii mai jos, pentru că odată ce vă enervați, nu mai țineți cont de diplomație și chiar dacă vă certați, lucrurile se opresc datorită altor obstacole și nu a persoanelor care lucrează acolo. Adică e ceva mai sus. Puterea, steaua, asta înseamnă că aveți de-a face cu exteriorul, aveți de-a face cu prieteni suspuși și posibil pentru unii dintre voi chiar să vizitați un loc sfânt în apropierea unei ape. Iar aici aveți regele de cupe. Nu știu cum se face, dar fie voi vă cereți în căsătorie partenerul, iubitul, iubita, fie invers. Bineînțeles, pentru cei care se aplică. Ce avem aici? Aici avem regele de monede. Cineva cu care discutați sau poate chiar fi un membru de familie. Sau poate discutați despre un rege de cupe, dacă eventual aveți fete care doresc să se căsătorească. Deci poate fi un viitor ginere, să-i spunem, la ceea ce vedeți aici. Regele, 6 de spade, 8 de bâte, carul și împăratul. Dacă sunteți proprii șefi, atunci să știți că veți avea o discuție despre bani. Dacă eventual lucrați la cineva, iarăși veți avea o discuție despre salariu și eventual mărirea salariului. Iar aici regele acesta de monede poate fi soțul care va face o călătorie într-un loc natal. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. 7 de săbii, 9 de monede și cavalerul de monede. Regina aceasta spune adevărul. Poate fi un avocat, poate fi cineva care va apăra interesele, puteți fi voi.
Fiți foarte atenți pentru că cineva încearcă să sustragă acest 9 de monede, care este de fapt confortul și luxul vostru. Iar cavalerul acesta de monede este cineva care tărăgănește pentru că în față îl are pe 9 de monede și 7 de spade. Dacă eventual trebuie să așteptați niște bani care vi se cuvin, să știți că acest 7 de spade este cineva care încearcă să joace pe două fronturi. Ce ar trebui să știți despre acest 7 de spade? 10 de cupe, sacrificii care se fac, o nemulțumire, poate chiar niște prieteni de familie, ați fost cândva, acum nu mai este. 6 de spade este cineva care va tranzita, posibil să călătorească într-o altă țară sau să-și schimbe locația. Deci fiți foarte atenți pentru că aici nu veți mai avea, de fapt, prioritate să puteți să scoateți acești 9 de monede. Iar aici puterea este guvernată de soare și asta înseamnă că ține de administrație, dar în același timp ține și de o strictețe, de o disciplină. Deci va trebui să vedeți cum veți acționa pentru a încerca să nu tulburați prea mult apele, dar totul să vină în favoarea voastră. Magicianul. Ceva extraordinar se întâmplă în viața voastră care pur și simplu vă ia prin surprindere. Este în favoarea voastră? Și cavalerul de cupe, împăratul din nou, pajul de monede. Fie aveți o discuție foarte serioasă în a investi cu totul altceva, în ceva total nou, fie vă cereți drepturile. Deci vom vedea numai bine o săptămână frumoasă și să știți că după ce terminăm acest videoclip săptămânal va fi al lunii iulie. Numai bine, la revedere! Bun venit pe canalul Tarot Lovers pentru ascendent, lună, soare în Taur. Haideți să vedem ce avem pentru voi săptămâna aceasta. Am vrut să pice 4 de săbii. Doriți pace, liniște, izolare sau poate vă reveniți din ceva, dintr-o perioadă grea. Poate ați trecut printr-un virus, o boală, ceva de genul acesta. Oh, 4 de bâte. Un succes neașteptat. 9 de spade. Echilibru. Și 3 de bâte. Aici sunt planuri mari. Aici sunt venituri bune și cu siguranță, mai ales cu cartea Săgetătorului, posibil să fie oameni importanți care vă ajută. Pentru mine echilibru nu este numai Săgetătorul, este și Arhanghelul Mihail. Dar ceea ce vreau să spun aici se îmbină energiile în așa fel încât să fiți ajutați. Deci, dacă eventual aveți obstacole la serviciu și solicitați ajutorul superiorilor, să știți că va fi extrem de benefic. Mergem mai departe și vom vedea și stresul respectiv despre ce este vorba. 10 de cupe, pajul de săbii, 4 de cupe. Oh! Frumos, dar adevărul ăsta este... Ai putea fi trădat chiar de persoana ale cărei interese le-ai protejat. Deci fiți atenți cu cine vorbiți, chiar dacă este membru de familie. Diavolul. Deci fiți precauți și luați înainte ceea ce vreți să știți, dar parcă știți deja răspunsul, vă calmați, zâmbiți și nu mai afirmați nimic, ci pur și simplu plecați din ceva toxic care
parcă știați de la bun început că este un fals, iar pentru unii dintre voi poate fi chiar o acuzație falsă. Regina de monede. Voi sunteți bine împământați, știți ce vreți, de aceea totul este prin muncă, falsitatea respectivă sau orice acuzație nu va avea putere, pentru că aveți 8-ul acesta de cupe și ce avem aici? Avem 10 de monede. Eu cred că mă bucur mai mult ca oricând. Bine că afacerile merg, bănuții vin, iar aici turnul. Este o mare surpriză aici. Se fac niște cheltuieli, cheltuielile acelea pentru a schimba ceva sau se termină ceva. Iar aici aveți regele de bâte, moartea, care este de fapt guvernată de Marte și ne spune din start că ceva se termină, se transformă, se schimbă. Aici avem cavalerul de monede, 5 de monede și turnul, o mare surpriză. Poate că este legat chiar de partenera voastră sau chiar au ceva, se schimbă ceva în viața lor care în momentul în care voi îi susțineți, va aduce un mare noroc, pentru că în fața lor este de fapt acest 10 de monede, iar aici este o surpriză. Aici nu este ceva care se dărâmă, pentru că între acest turn sunt 5 de monede și 10 de monede. Poate cheltui ceva sau investești în ceva care, spre marea ta surpriză, ai 10 de monede. Și poate că e prima dată când investește, pentru că nu are încredere, dar e prima dată când investește. Haideți să vedem acum ce-i cu acest diavol și pajul de spade, pajul de cupe, echilibru și roata. Informația respectivă vă face un bine, să știți. Chiar dacă nu s-ar fi întâmplat lucrurile acestea, asta ar însemna că nu se activa ceva. Dar, spre marea surprindere, să știți că parcă accelerează ceva bun. Deci, ceea ce este aici, fie ca o bârfă, fie ca o trădare, de fapt vă face un bine. Pentru că își arată arama, aveți de 2 ori echilibru. Vă dați seama că spiritual Dumnezeu, Arhanghelul Mihail este cu voi. Și roata, iată că ia o întorsătură în favoarea voastră. Wow! Aici aveți cartea lui Saturn, karmic, se termină ceva. Aici aveți regina de monede, care sunteți voi, și justiția, vi se face dreptate. Regele de cupe, cineva care a încercat efectiv să, nu numai ca trădare, ci pur și simplu aș spune că este chiar membru de familie. Pur și simplu să vă scoată din calea lor. Ce ar trebui să știți despre acest rege de cupe? Obstacolele pe care le au și pajul de monede, pentru că vor și ei ceva. Presupun, pentru că asta ar arăta cu justiția, să fie o moștenire. Și au fost foarte multe obstacole în momentul în care vi se dă ceva, pentru unii dintre voi. Dar vedeți voi că acele obstacole se vor întoarce la persoana la care au încercat să vă sape o groapă. Știți cum e? Nu contează cine este.
Dar dacă tot o să vă sape groapa respectivă și vă tot pune obstacole și vorbe, cel puțin să o sape mai mare, să vă faceți o piscină, că e vară și e foarte cald afară. Iar aici, cu siguranță, primiți cadou și primiți bani. Mă bucur enorm pentru voi, pentru că e un adevăr, e o veste, e ceva la care nu vă așteptați, nu este numai mistic, e ceva la care Dumnezeu vă trimite. Lăsați în comentarii, mult noroc, fiți pozitivi, pentru că totul se aranjează pentru voi. Numai bine, la revedere! Bun venit la Tarot Lovers, ascendent lună soare în Gemeni. Haideți să vedem ce avem pentru voi și ce ar trebui să știți. Ce ar trebui să știe Gemenii? Șase de bâte, recunoaștere, promite foarte mult săptămâna aceasta, eremitul. Ce căutați voi aici? N-aș spune o soluție bănoasă sau poate că cercetați ceva pentru că vreți să faceți cu totul altceva. Dar, sincer, gândiți-vă foarte bine, luați o decizie bună, mai ales acum când Mercur este retrograd, nu vă sfătuiesc pentru că veți reveni înapoi la prima idee sau chiar dacă aveți două idei. Nebunul îmi spune că nu este o idee bună. Deci aici vă spune cercetează mai bine pentru a vedea ce se întâmplă, acel succes. Aici este un stres care de fapt e el vostru, nu are nimic de a face. Aici este un 6 de spade care vă spune un tranzit sau poate o călătorie sau poate vă mutați de la o casă la alta, dar acest lucru vă face bine pentru că vă scoate din tranzitul respectiv al lui 9 de spade. Doamne! Deci e gândirea voastră, 8 de spade. Aici vă gândiți că poate nu veți putea face acel lucru. Nu este ideea respectivă. Nu. Să presupunem că munca pe care o faceți acolo este o muncă foarte bună și cu randament, dar calea voastră este greșită. Pajul de bâte, regina de bâte, cineva care chiar vă dă ideea respectivă. Soarele, yes, eu mă bucur mai mult ca voi. Mie îmi place la nebunie când printr-o surpriză vin cărțile pozitive. Enorm de mult. Deci, 6 de spade. Succesul pe care îl aveți aici. Recunoaștere. Posibil să faceți niște contracte cu afaceri ce ține de străinătate. Sau posibil să aibă de-a face cu un sistem administrativ. Nu contează ce este. Tu poți să fii librărie și să ai un contract cu administrația locală sau un corp guvernamental care, de fapt, tu livrezi tot ce ține de rechizite, ustensile, deci pentru tine este un câștig. Soarele are de-a face și cu guvernul. Asta nu înseamnă că trebuie să lucrezi la guvern ca să poți să ai succes sau să fii recunoscut sau să ai ceva. Nu, ci pur și simplu să faci un contract, să semnezi ceva. Fiți atenți la contracte pentru că este Mercur retrograd, dar cu siguranță promite ceva extraordinar, pentru că soarele va aduce pozitivitate. E cea mai pozitivă carte din tot pachetul de tarot. Deci viața voastră se îmbunătățește. Iar aici aveți justiția. Deci dispar fricile, aveți toată puterea să mergeți înainte, dar nu cu acest nebun. Nebunul este un fel de freelander și nu ești pregătit, poate, să faci ceva care nu știi. Și atunci vine eremitul și spune că trebuie să te organizezi, să cercetezi, să vezi dacă într-adevăr poți să faci acel lucru, oricare ar fi el. Justiția, regina de săbii, care ești tu, 8 de monede.
Aici îți spune că e posibil să faci o specializare, dar șaptele ăsta de spade e cineva care, fiind față în față, este cineva care ar putea dezvălui un secret de-al vostru. De ce? Pentru că aveți și doiul ăsta de cupe. Deci este între doi de cupe și regina de spade și voi. Deci, dacă eventual faceți un curs de specializare sau vă trebuie pur și simplu o adeverință, o hârtie, un document, ceva, o diplomă, este bine să mențineți numai pentru voi această informație, nu o dezvăluiți la nimeni, pentru că persoana respectivă se va folosi pentru a pur și simplu a vă strica imaginea. Iar dacă eventual este vorba despre o specializare care de fapt nu este recunoscută, aveți mare grijă. Haideți să... s-au întors două cărți. Luna și regina de spade. Urâți minciuna. Ok. Iar aici este decizia pe care trebuie să o lăsați. Deci voi ați venit de fapt în etalarea voastră. Regele de cupe, mai multă creativitate sau pentru unii dintre voi patrul ăsta de bâte și 6 de bâte. Poate fi de fapt dorința de a ști mai multă tehnologie avansată, pentru că are de-a face cu tehnologie, internet, ceva la care să puteți să ieșiți în evidență. Plus aveți foarte multe săbii care ține de voi iarăși și regina de spade care din nou vrea să rezolve foarte multe probleme. Deci, posibil să rezolvați multe probleme săptămâna aceasta și să închideți ceva sau pentru că aceste spade vă spun că ce a rămas restant trebuie de fapt închis. Și posibil pentru unii dintre voi chiar să programați o călătorie în străinătate, fie că este doar pur și simplu pentru o mică vacanță. Vă doresc o săptămână frumoasă, numai bine, la revedere și vreau pur și simplu să văd justiția. 5 de spade. Atunci când nu aveți cu cine discuta și nu puteți să argumentați ceva, este bine să lăsați deoparte și să plecați din prezența acelor oameni. Numai bine, la revedere! Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent, lună, soare în leu. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Se grăbește. Nu putem întoarce atâta cărți, deci cartea asta a rămas. 2 de cupe. Cineva se îndrăgostește sau e îndrăgostit sau intră iubirea în viața voastră. Cavalerul de bâte. Nu e tocmai ceea ce vă așteptați. Deci sunt 2, deci cavalerul de bâte și cavalerul de monede. Vedeți voi, cineva care este stabil, un pic mai încet, mai cu picioarele pe pământ, aceea este persoana care trebuie să fie în viața voastră. Cavalerul acesta de bâte este cineva plimbăreț, care nu-și asumă nicio responsabilitate și care orice vârstă ar avea, la fel va rămâne. Deci, veți vedea singuri despre ce este vorba. Și nu contează feminin, masculin, deci posibil să întâlnești pe cineva, dar ghidează-te, cum s-ar zice, pe cineva care este cu picioarele pe pământ. 8 de spade și 8 de monede.
Optul ăsta de monede, dacă ești student, înseamnă că neglijezi studiile. Dacă eventual vrei să faci niște studii pentru a merge undeva mai departe, tot la fel le vei neglija. Pentru că aici este o situație de incertitudine. Nu poți să iei o decizie importantă datorită acestui 8 de spade. Regina de monede, 7 de cupe, asul de monede. Oh! Știți ce văd eu aici? O situație, o chestiune complicată. Este ca și cum te-ai implica fie două persoane în viața ta sau fie te implici într-o situație în care tu vrei să o rezolvi, dar e o iluzie, este ceva la care nu o poți rezolva. În primul rând, situația nu este a ta și atunci ar fi bine să nu intri în această chestiune complicată, da? Iar asul acesta de monede, nu neapărat trebuie să treci tu prin această iluzie ca să mergi mai departe la acest as de monede. Ceva care vrei să începi nou sau poate e ceva creativ, e ceva la care vrei să faci bani. Este munca ta asiduă. În același moment aici îți arată de fapt și generozitatea pe care o ai față de cineva. Pajul de cupe, 3 de spade. Ce am spus un pic mai înainte? Nu vă implicați în ceva complicat. E ceva care de fapt nu este al vostru, da? Și atunci ar trebui efectiv nici măcar să nu dați importanță. Chiar dacă auziți, îndepărtați-vă, pentru că nu e pentru voi, efectiv nu este pentru voi. Șase de monede. Fie este o mărire de salariu, fie este un cadou, fie este ceva care vine după ce ați fost voi generoși. Deci în momentul în care voi ați fost generoși, să-i spunem, cu 1 leu, au venit 6 lei. Cu siguranță legăturile emoționale, romantice se consolidează, iar aici aveți 2 de bâte. Felul în care vă gândiți la cineva, oare acest cineva de aici, oricare ar fi din ei, se va transforma în acest rege de monede pentru a fi întotdeauna alături de mine și indecizia este aici pentru că nu știi dacă este bine. 5 de monede, 8 de bâte. Cineva care va cheltui o sumă de bani pentru o călătorie, dar de fapt, oricare din ei ar fi, nu este o relație, nu este ceva stabil. Este ca și cum mintea se duce către niște activități nepotrivite și atunci simți că deviezi de la subiectul respectiv sau de la persoana respectivă. 3 de cupe, o petrecere, 8 de bâte, posibil să fie la o mare distanță, regina de cupe, cineva care vă invită sau o prietenă foarte bună, îndrăgostiții, o decizie pe care trebuie să o luați și asul de cupe este legat, de fapt, de creativitatea voastră, de ceea ce vreți. Dar, dacă aveți eventual o muncă online, să știți că acest 3 de cupe va aduce abundență. Posibil să comercializați, să vindeți ceva, ceea ce creați. Ce vrea să-mi spună 3 de spade, asul de spade și marea preotasă. Fiți foarte atenți pentru că la un moment dat veți vedea un adevăr în privința acestei situații complicate. Deci adevărul va ieși la suprafață, dar voi nu doriți să fiți implicați. Și acolo unde vă implicați este vorba și despre bani, pentru că aveți marea preotasă aici are o rodie și rodia respectivă aduce abundență. Și este un secret, adică trebuie să păstrezi ca secret. Aici aveți magicianul,
Cavalerul de cupe și împăratul. Este ca și cum nu ar trebui să afle nimeni ceea ce faceți voi sau ce comercializați, pentru că va fi o problemă cu acest împărat. Împăratul poate fi șeful vostru sau poate fi cineva care dă o restricție anume. Asul acesta de bute pentru un nou început. Deci, posibil să călătorești cu 8 de bute, posibil să ai o situație foarte bună, să te simți curtat, curtată, iubit, iubită, dar nu intra într-o situație complicată. Pentru că în momentul acela nu vei mai fi tu persoana care să poată să oprească un conflict sau pur și simplu să iasă din acea situație. Nu. Deci, vei fi apreciat pentru generozitatea ta, vei primi ceva, dar până aici trebuie să rămână implicarea ta. Numai bine, la revedere și o săptămână frumoasă! Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent, lună, soare, rac. Deci, Mercur spune cuvântul. Nu mă întrebați de ce am făcut leu înainte, pentru că nu pot să știu, ci pur și simplu când am început să scriu titlul, mi-am dat seama că nu am făcut racul. Deci poate acum era timpul. Scuzați cu scuzele de rugoare, haideți să vedem ce avem pentru voi. Asta îmi dă mesajul că orice întârziere pe care o aveți voi, posibil să vă aducă ceva extraordinar de bun. Exact la momentul potrivit. Haideți să vedem. 3 de bâte. Ok. Poate unii dintre voi plecați într-o excursie sau doriți să mergeți într-o excursie. Să vedem aici, într-o excursie cu partenerul de viață. Cei care aveți pajul de monede și asul de cupe. Ce am spus eu aici? Posibil să fie o legătură frumoasă și, într-adevăr, să ieșiți cu partenerul undeva, să mergeți undeva. Haideți să vedem ce avem aici. Nouă de bâte. Ce vrea să ne spună o nouă de bâte? Regina de monede, mult pământ, cavalerul de monede. 10 de spade, asul de spade, 5 de spade. Dragilor, voi sunteți așa de buni la suflet încât oamenii profită în mod necorespunzător de generozitatea voastră. Vedeți? Asta fac oamenii. Iar aici avem regele de bâte, moartea, diavolul. Posibil săptămâna aceasta să fie un fel de ruptură, să-i zicem, cu o rudă apropiată. Ceea ce vă duce poate o neliniște, un stres aparte, dar în același timp se rezolvă ceva. Nu neapărat pentru că a avut acea ruptură s-a întâmplat ceva. Nu. Ci pur și simplu trebuia să se întâmple. Deci aici îți spune că trebuia să se întâmple, pentru că diavolul și moartea este cineva care s-a folosit de voi. Haideți să vedem acum ce avem aici cu 10-le ăsta de spade, asul de bâte,
5-ul, judecata. A venit ziua judecății, revenirea la ceva. Ce va reveni în mod constant? Aveți foarte multe monede, asta înseamnă că eventual dacă ați dat un împrumut cuiva, acum se întorc bănuții voștri înapoi, recuperați de fapt un împrumut vechi. Vrea să iasă 5 de cupe, dezamăgire, îndrăgostiții, direcție sau o decizie pe care trebuie să o luați, dar aici se elimină stresul respectiv. 7 de spade, o victorie din asta, o victorie din nou, deci o victorie cu succes. Cu alte cuvinte, obstacolele sunt eliminate, este un respect aparte, cineva care vă susține și aș putea spune că vă susține foarte mult spiritualitatea. Cavalerul de bute, ceva la care nu v-ați așteptat, efectiv nu v-ați așteptat la această decizie. 4 de cupe și eremitul, recunoaștere. Cu siguranță câștigați, în schimb sunteți total dezamăgiți față de cineva. Eu zic să mergeți într-o excursie, să vă simțiți bine, să lăsați totul la o parte, pentru că viața merge înainte și dacă nu se întâmpla acel lucru care trebuia să se întâmple, poate că nu vă dădeați seama sau poate chiar știați că cineva sau că oamenii în general se folosesc de voi, dar cred că a venit momentul în care trebuie să tăiați acea generozitate, să-i spunem, bunătate și facere de bine. Iar aici aveți un 6 de monede, este un cadou sau poate chiar un avans sau ceva la care cu siguranță în sfârșit este binevenit. Și casa stelei este casa 11, care este vărsătorul și e posibil pentru unii dintre voi să vi se împlinească o dorință. Mă bucur pentru voi, sincer mă bucur pentru voi. Scuzați că a venit după celălalt semn zodiacal, dar cu siguranță vă doresc o săptămână extraordinar de frumoasă și fiți atenți la cei care încearcă să profite după voi și nu mai dați bani cu împrumut, ci mai bine așteptați bănuții care i-ați împrumutat. Recuperați acel împrumut, să știți. Numai bine, la revedere! Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent, lună, soare în Fecioară. Haideți să vedem ce avem pentru voi, ce ar trebui să știți. Ce ar trebui să știe Fecioarele? Ascendent, lună, soare. Carul. Wow! Sunteți învingătorii zilei. Haideți să vedem despre ce este vorba. Poate unii dintre voi vă cumpărați o mașină sau poate unii dintre voi pur și simplu faceți niște schimbări. Aici avem echilibru, cartea săgetătorului, deci posibil să faceți o călătorie unii dintre voi, dar cu siguranță aveți modalitatea de a atrage oamenii prin cuvinte. Cavalerul de cupe, cuvinte dulci, iar aici 5 de bâte. Având în vedere că este în fața cavalerului de cupe, posibil să aibă de-a face cu membrii de familie sau rude care te pot răni. Ai venit deja în etalare. E o întorsătură extraordinar de mare.
săptămâna aceasta turnul. Oh. Vedeți, aici este înșelătoria celor apropiați. Dar, în același moment, aici este o întâlnire neașteptată. Haideți să vedem. Și întâlnirea neașteptată poate fi cu prieteni sau poate fi datorită unor noutăți. De ce prieteni? Pentru că turnul este guvernat de Marte și Marte sunt prietenii. Dar în același timp Marte sunt și frații, mai mici. De aceea am spus că posibil să vă rănească un comportament al rudelor. Ups, a picat o carte, 5 de monede, pajul de cupe, cheltuieli pe care trebuie să le faceți, poate pentru un copil sau pentru ceva anume creativ, iar aici justiția. Ți se face dreptate într-un mod neașteptat, dar cu siguranță renunți la ceva, chiar prin vorbe. De aceea, în momentul în care renunți la ceva, care poate fi chiar legat de o moștenire, aici ai asul de monede și asta înseamnă că începe o situație financiară pozitivă, foarte bună pentru tine, un nou început, Hierofantul, 3 de bute, planuri foarte mari și împărăteasa. Fecioarelor! Acolo unde era stresate, aici este cu totul altceva. Până și comunitatea din care faceți parte vă ajută. Deci, cu alte cuvinte, cei apropiați vă înșeală, dar cei care sunt, de fapt, prieteni sau persoane care vă plac necondiționat, sunt acolo pentru voi. Iar pentru unii dintre voi, vedeți voi, împărăteasa poate fi o casă. Dacă eventual faceți un împrumut, să știți că va fi acceptat împrumutul respectiv. Iar aici este un timp foarte bun. Un timp foarte bun, abundent și poate chiar un timp foarte bun cu partenera de viață. Aici este, într-adevăr, persistă un sentiment de nemulțumire. Wow! Fecioarelor! Deci luați niște decizii importante, care pur și simplu îi lasă pe ceilalți fără cuvinte. Împărăteasa, vedeți, se vede împărăteasa și împăratul. Posibil pentru unii dintre voi să fie legat de părinți sau posibil pentru unii dintre voi să fie legat de relația voastră. Dar aici cu siguranță va aduce abundență. Dacă sunteți proprii șefi, va merge foarte bine ceea ce faceți. Împăratul, dacă eventual necesită o scuză în fața unui șef despre ceva, niciodată să nu-i mințiți, pentru că aici aveți turnul și 5 de bute. Cineva care, de fapt, nu vă vrea binele, poate să spună șefului cu totul altceva. Deci, mai bine spuneți adevărul decât să aveți probleme. 9 de monede. Începe să-mi placă etalarea, pentru că aveți și împărăteasa, aveți și 9 de monede și mă surprinde și roata, precum și de 2 ori eremitul. E ceva neașteptat, extraordinar de bun, iar aici avem o situație financiară superbă, poate merge să faceți remediile care vi le-am dat pentru Saturn, hrăniți un câine sau știu eu, faceți ceva mai mult pentru că acolo este ceva extraordinar. Ia uitați ce mesaj aveți aici.
Iar aici mistic, în momentul în care voi vă conectați, câte vești bune vin către voi. Iar poate unii dintre voi sunteți conectați spiritual. Aveți aș spune, o protecție extraordinară. N-aș putea să spun cum este. Deci este o protecție dobândită prin spiritualitate, prin detașare de lumea reală și prezența voastră mai mult în lumea spirituală. Sau poate unii dintre voi chiar veți merge la un loc sfânt în această săptămână. Posibil, nu se știe. Dar cu siguranță este ceva extraordinar de bun. Iar dacă eventual doriți să cumpărați ceva sau poate să investiți într-un imobiliar, o casă, un pământ, să știți că veți avea acest 9 de monede. Oricât veți cere, veți avea săptămâna aceasta. Deci ar fi bine să găsiți ceea ce doriți, pentru că atât roata, care este Jupiter, cât și săgetătorul, guvernat din nou de Jupiter, vă ajută enorm de mult. Numai bine, la revedere și succes! Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent lună soare în balanță. Haideți să vedem ce avem pentru balanță. Eremitul, foarte ocupați în a cerceta ceva. Să vedem despre ce este vorba. Aici avem 3 de cupe. Poate că este legat de viața socială, de atmosfera de la locul de muncă, pentru că eremitul are de-a face cu semnul Fecioarei, rutina zilnică. 8 de bâte. Posibil să aibă de-a face cu viața socială sau poate mulți dintre voi lucrați online. Magicianul, multă comunicare, deci e o atmosferă extraordinar de frumoasă, aș zice de sărbătoare pentru unii dintre voi. Luna, asul de săbii, care vă reprezintă, și 9 de cupe. Wow! Aici prinde contur ceva frumos în viața voastră, care este de bun augur. Luna și asul, în schimb, aș spune că poate fi o persoană influentă care va afecta stima de sine. Pentru că aici este luna, semnul peștilor, apă, emoție, cu asul, e acel ceva care vă deranjează. Iată că ați apărut, dar veți face un echilibru. Deci aici este felul în care rezolvi orice pe cale pașnică. 7 de bâte, bineînțeles că vei lua atitudine, este normal, și noul acesta de cupe, o dorință, ceva la care ți-ai dorit foarte mult, va veni acum. Poate fi chiar ceva profitabil. Ceva profitabil, asul de monede. Și aș spune că îți exprimi într-un fel sau altul aici autoritatea. Cavalerul de monede. Ceva care merge, poate că nu merge cu rapiditatea care ți-o doreai, dar cu siguranță are o stabilitate foarte bună. Iar aici aveți asul de cupe, o atmosferă superbă, casă, romantică, și ești foarte creativ. Uite, romantismul, iar aici Marea Preoteasă. Dacă ai în gând o afacere, este bine să nu o discuți cu nimeni, să o menții în secret.
Iar dacă eventual ai de-a face cu bunuri imobiliare, pentru că aveți și energie de pământ și bâte, atunci Marea Preoteasă îți spune, și judecata, îți spune să fii foarte atent, că este ceva acolo care poate că nu îl vezi. Haideți să vedem aici ce avem pentru voi. 4 de monede, stabilitate financiară și un succes așteptat în afaceri. 5 de săbii, nebunul și 9 de săbii. Stilul de freelander sau dacă eventual fugi de niște situații, atunci înseamnă că ceva se pierde, fie financiar, fie pierzi ceva în fața altora. E un fel de a-ți afirma o autoritate exclusivă și veți avea momente grele cu cei din jurul vostru. Ce ar trebui să știi? 8 de bâte și avem și echilibru, cartea Săgetătorului. Fii pozitiv, bucuros de viață, bucuroasă, pentru că vei avea mari surprize și optul acesta de bâte va aduce noutăți bune, fie că sunt din afara țării, fie voi veți călători. Cu alte cuvinte, îți spune de fapt să accentuezi atenția către ceva din exterior. Iar aici vă dă din nou Marea Preoteasă, deci țineți secret orice veți face și felul în care acumulați bani, pentru că există acolo ceva care vrea să vă împiedice din gelozie, invidie, dar odată ce ați activat, înseamnă că totul va fi foarte bine. Da, fii tu acest as de spade pentru că tu ești acest nou început, încrederea pe care o ai, vei acționa foarte repede și mai ales cei care sunteți conectați cu comunicarea. Acum Mercur este retrograd, dar asta nu înseamnă că nu veți răzbate și nu veți face ceea ce doriți voi. Este doar puțină atenție și ceva care se repetă. Vedeți că până și cărțile se repetă. Numai bine, la revedere, o săptămână frumoasă și ne auzim! Bun venit pe canalul Tarot Lovers, la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Scorpion. Să vedem ce avem aici pentru voi, ce ar trebui să știți. Opt de monede. Oh, 8 de monede și 8 de cupe. Nereguli în tranzacții financiare. Sau ceva care se anulează pe neașteptate. Pentru unii pot fi afaceri, pentru alții pot fi studii, poate fi orice, dar se anulează pe neașteptate. Pajul de săbii, 9 de cupe. Vedeți voi, pajul de săbii este cineva cu care poate discutați niște probleme. Și dacă vă faceți niște opinii pripite, bazate pe convingerele acestei persoane, cu acest 9 de cupe, e un fel de a vă satisface dorința, să presupunem, atunci să știți că veți pierde. Pentru că optul ăsta de cupe în această linie este un fel de fantezie, te otrăvești singur cu o fantezie la care tu nu activezi pentru că ai 8 de cupe și 9 de cupe. 10 de spade.
îți arată de fapt impresia, acea impresie negativă. Turnul și asul de bâte. Eventual, dacă aveți de-a face cu imobiliare, ar trebui să vedeți tranzacțiile respective, tranzacțiile financiare, pentru că aici nu vă ajută. Asul de bâte este ceva deosebit de favorabil pentru că este în aceeași linie cu 9 de cupe. Este ca și cum ar veni o îndrumare de la cineva care ține foarte mult la voi. Carul, familia, mama, 6 de spade, o călătorie și 9 de monede. Armonia o aveți, pentru că aveți carul în casă, aici un tranzit, ceva care treceți peste, noul acesta de monede, poate fi o sumă consistentă, poate unii dintre voi ieșiți la pensie, poate unii dintre voi plecați dintr-un loc de muncă pe neașteptate și aveți aici o propunere care vi se dă o sumă importantă de bani. Iar aici avem fantezia. Deci, vreau ca în momentul în care vă propuneți ceva, să mergeți către acel scop și să îl activați, pentru că dacă rămâi pierdut în gânduri de fantezie, nu vei câștiga absolut nimic. Deci, lăsați opiniile altora și încercați să activați ceea ce voi doriți cu adevărat. Regina de săbii îți spune să fii clară în gând, 3 de monede, posibil să fie un lucru în echipă, 5 de săbii, care nu aduce de fapt rezultate bune. Ce ar trebui să știi? Primiți un cadou de la partener-parteneră, chiar dacă nu este ziua voastră, este ceva frumos, din respect, aveți 6 de monede sau cei care plecați dintr-o instituție veți avea un cadou din partea instituției respective. 10 de spade, 10 de bâte și împăratul. Se elimină niște obstacole. Aici sunt niște schimbări pozitive, la locul de muncă, în relații cu ceilalți. Dar acest 6 de monede și 9 de monede poate fi și o, aș spune, o investiție pe care o faci, care se va dovedi să fie profitabilă. 9 de cupe și asul de bâte, erofantul și 10 de monede. Deci, dacă eventual vă implicați în ceva, este o mare șansă să câștigați, aveți 10 de monede. Steaua este legat de exterior sau de oameni influenți care vă susțin, dar poate fi ceva online și puteți începe cu un 6 de monede. După câștigarea acestui 10 de monede, vă spune să vă faceți planuri, dar să nu mai investiți. Vă dă din nou cartea cu care am început, se termină cu 8 de monede.
Deci ați învățat ceva sau învățați ceva din această experiență, dar vă opriți, pentru că este un risc. Aveți un risc aici, cu magicianul. Foarte frumoasă etalarea voastră. Numai bine, la revedere și ne auzim. Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent, lună, soare, săgetător. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Asul de monede. Poate că unii dintre voi investiți sau doriți ceva nou. Justiția. Oh. De obicei, justiția, mai ales balanța, da? Aveți de-a face cu managerii de bancă. Sau poate că unii dintre voi doriți un împrumut la bancă sau aveți niște câștiguri excelente din activități bancare, financiare. Da, și recunoaștere. Diavolul. Vom vedea pe parcurs ce este aici, dar cu siguranță aici este ceva competitiv. Nouă de cupe. Dorința ta se realizează și posibil prin semnarea unor documente. Un nou început. Dar am senzația că ceva vă provoacă aici. Turnul. Oh, nu te implica în dispute. Eu îți spun să rezolvi pe cale pașnică și posibil turnul și cu diavolul să fie niște probleme negative care pot reapărea brusc pentru că nu le-ai închis. Judecata, ceea ce reapare, spânzuratul, nu vrea. Regele de cupe, iar aici aveți puterea. 2 de bute, ceva la care trebuie să acționați. Vreau să clarific diavolul cu turnul. Ce ar trebui să știm cu diavolul și turnul? 9 de bâte, 2 de monede, 10 de spade, ceva la care nu vă așteptați. Deci, încă o dată, este bine să nu te implici în dispute. Aici încercați într-un fel sau altul, poate chiar să vă găsiți echilibru financiar. Împăratul, 8 de bâte. Posibil ca aceste dispute să fie la locul de muncă, iar 8 de bâte, vești bune. Deci ai răbdare, pentru că totul se va așeza foarte bine pentru tine. Turnul din nou, se repetă turnul. Luna, regele de monede. Dacă auzi o discuție sau eventual vrei să cumperi ceva, să nu ai încredere în nimeni și nu crede imediat ce spun alții. Pentru că luna și turnul și diavolul îți arată că este vorba despre înșelătorie, minciună. Luna și regele de monede. Fiind o imagine a pământului și luna, luna este mâncarea, păpica. Și regele de monede, greutate. Tot ce mănânci
se așează. Deci, dacă încorporezi în continuu, înseamnă că va trebui să faci exerciții fizice, depinde de stilul tău de viață. Exercițiile fizice sunt arătate mai ales de turn, turnul fiind guvernat de Marte, sau, pur și simplu, poți să faci exerciții mai ușoare, cum este yoga. Posibil pentru cei care aveți o mică problemă cu greutatea. 5 de cupe. Da, asta este. Iar aici avem cavalerul de monede. Pentru unii dintre voi e o mare posibilitate de a cumpăra, de a-și dori ceva. Posibil un imobil, pentru că aveți de 2 ori turnul. Și 9 de cupe, dorința voastră. Ceva care se repetă pentru că acum este momentul, de fapt. Iar regele acesta de cupe este cineva care vă ascultă. Poate fi partenerul, partenera voastră, dar poate fi și cineva cu care vă sfătuiți în același moment. Cu siguranță este o mare reușită în momentul în care vrei într-adevăr să investești ceva, să faci ceva, ai succes. Iar dacă este vorba despre cineva care duce o competiție, să spunem, să știți că diavolul aici este succesul vostru, pentru că ești pe primul loc. E încăpățânarea aceea cu care dorești într-adevăr să fii primul. Asta este. Regele de cupe, 9 de cupe, promite o întâlnire romantică. Numai bine, la revedere și ne auzim! Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent lună soare în Capricorn. Haideți să vedem ce avem. 7 de săbii, 5 de monede. Să o spun, să nu o spun, sau mă criticați, dar asta văd. Săptămâna asta duce la cheltuieli suplimentare și inutile. Am spus-o. Pentru că aveți 5 de monede. Deci, ascundeți portofelul. Iar cei care aveți cardurile pe telefon, ascundeți telefonul. Să mergem mai departe, să vedem despre ce e vorba. Asul de bâte. Aici este un interes deosebit către ceva, poate care revine de fapt în viața voastră. Ce avem aici? Soarele. Ce am spus eu? Face lumină. Dacă vreți să aveți ceva pozitiv, ascundeți portofelul. Sau înghețați cardul ca să nu puteți să scoateți decât strictul necesar când este nevoie de mâncare. Dar săptămâna asta vă rog eu frumos, încercați să nu cheltuiți absolut nimic pentru că va fi inutil. Soarele vă ajută. Cu ce vă spune în schimb? Cu 7 ăsta de spade, vă spune să evitați să criticați ceva. Deci nu criticați, nici sub formă de enervare, furie pe care o aveți. Nimic, absolut nimic. Vom vedea de unde vine acest lucru. 9 de bâte, regina de cupe. Este ca și cum ați avea un comportament extrem de ciudat, pentru că cineva vă tulbură liniștea și este un membru de familie. De aceea este bine să nu criticați, pentru că va ajunge și pe voi din urmă. În momentul în care voi criticați pe cineva din familie, din sângele vostru, va ajunge și pe voi. Și atunci e bine să nu vorbiți.
Pentru că există riscul de a vă pune singuri obstacole, blocaje. Și atunci câștigă cei care se opun vouă. Împăratul, vedeți? Câștigă cei care se opun vouă. Și atunci este mult mai bine să nu confruntați nimic. Să nu aveți absolut nimic. Vedeți? Momentul în care nu aveți nicio confruntare, totul se așează de la sine. Iar aici aveți cavalerul de bâte. Posibil să faceți o călătorie. Pentru unii dintre voi este o călătorie în străinătate, pentru că aveți 8-ul acesta de bâte. Poate unii dintre voi chiar mergeți undeva sau călătoriți undeva sau poate chiar călătoriți la cineva din familie. Dar aici se repetă ceva. Iar aici avem nebunul. Comportamentul pe care îl aveți. Și da, din start, nu contează ce vârstă are copilul acela, că are 5 ani, 10 ani, 30 de ani, 40 de ani, 50 de ani, tot copilul vostru este. Dar e ceva straniu aici pentru că nu știți nici ce decizie să luați. Și regele de monede este energia voastră și nu știți ce energie, ce decizie de fapt să luați în privința acestui membru de familie. Dar pentru unii dintre voi, 4-ul ăsta de bâte poate fi succes în afaceri, succes în câștiguri financiare, posibil să fie ceva neașteptat pentru că se reîntoarce cu judecata, deci și aveți și soarele, cea mai pozitivă carte din tot pachetul. Aici este aprecierea pe care o aveți din partea celorlalți și cu siguranță poate fi ceva total nou în viața voastră, mai ales cei care lucrați, poate într-o firmă nouă, ceva de genul, pentru că aveți ceva nou, poate fi un nou proiect. Să vedem despre ce este vorba aici. 7 de săbii. Îți spune să pleci dintr-o situație toxică, să alegi să fii pozitiv. Încă o dată se repetă 5 de monede. Fiți foarte atenți. Vă mai spun încă o dată, nu faceți cheltuieli suplimentare sau inutile. Lumea. Deci, pentru mulți dintre voi, posibil ca lumea să vă spună de fapt o călătorie peste hotare sau încheiați un capitol karmic, ceva care trebuia de foarte mult timp și poate că ați evitat. Iar acum este momentul în care vi se spune că trebuie închis. Și posibil în momentul în care aveți de-a face cu ceva karmic, să fiți foarte atenți pentru că nu neapărat să am cartea judecății, posibil să intrați în niște procese la care nu ar trebui. Pajul de săbii și împărăteasa. Informații pe care le acumulați cu privire la munca voastră, la ceea ce este în viața voastră. Împărăteasa este, de fapt, situația financiară, ceea ce manifestați ca un câștig financiar și oportunitățile care vin și, în plus, împărăteasa poate aduce o bunăstare financiară prin agricultură, pentru că este ca o mamă, mama pământului. Și de aici vine și creșterea veniturilor. De ce o spun? Pentru că Saturn ține de agricultură și împărăteasa sunt grânele. Cavalerul de cupe
Iar aici avem pajul de bâte. Deci, posibil pentru unii dintre voi crește popularitatea, activități sociale, performanțe excepționale pe care le aveți, iar cavalerul acesta de cupe toată lumea vă iubește și de fapt arată, aș spune, comercializarea unor produse alimentare, pentru că împărăteasa este Venus, cavalerul de cupe este cineva care dăruiește și atunci se poate face un schimb. Iar aici este ceva nou. Deci, cu siguranță se fac bani din agricultură, cei care sunt implicați. Dacă ești comerciant, atunci înseamnă că va trebui să călătorești pentru a vinde produsele respective, dar cu siguranță vor crește vânzările. Cu siguranță. Deci, poate că nu toată lumea este comerciant, în schimb, este ceva aici care cu siguranță facilitează un câștig financiar. Și poate fi și din partea familiei, poate o moștenire din partea tatălui, pentru că aveți soarele. Nu aveți luna, aveți soarele. Numai bine, la revedere și ne auzim! Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent lună soare în Vărsător. Să vedem ce avem aici pentru voi, ce ar trebui să știți. Ce avem pentru Vărsător? Trei de monede. Fie este lucru în echipă, fie este legat de o a treia persoană într-o relație. Cavalerul de monede. Ok, deci avem din nou semnul pământului și asta înseamnă că va trebui să menții o transparență în relațiile tale romantice, pentru că aici denotă o atenție deosebită. Ce spuneam de relații romantice? Și Hierofantul. Deci va trebui să știți ce vă doriți cu adevărat, pentru că aici aveți de fapt o atracție din partea membrilor de sex opus față de voi. Deci sunt puternic atrași de tine. Și aici este o propunere romantică. Pentru unii dintre voi, Hierofantul. Hierofantul este, de fapt, semnul zodiacal al Taurului, care, din nou, este împământat, da? Dar este și legat de tradiție, de căsătorie, de religie. Iar aici ți se cere, de fapt, sau mai bine zis, ți se încredințează o responsabilitate semnificativă. Posibil pentru unii dintre voi, dacă nu are de-a face cu o relație romantică, să fie ceva legat de o afacere. Ceva la care poți intra ca partener al afacerilor. Pajul de cupe, din nou, este atracția respectivă, iar aici tinerii ar putea primi propuneri romantice. Spânzuratul și justiția. Spânzuratul îți spune să nu fii neglijent. Justiția îți spune să știi să echilibrezi tot ceea ce vrei ca să faci pentru a îndeplini acea sarcină majoră care ți s-a dat, pentru că aici este responsabilitate
Este o mare responsabilitate, de fapt. E un fel de a-ți dezvolta sau, mai bine zis, a arăta abilitățile tale de management, de leadership, de șef. Pajul acesta de cupe este și bucuria vieții, mai ales cu 2 de cupe. 8 de spade, 7 de bâte. Parcă ți este teamă să nu greșești sau teamă să nu exagerezi, da? Sau o teamă de eșec. 5 de cupe. Vei trece peste orice. Nu te dezamăgi sau autodezamăgi. Ce avem aici? Pajul de săbii. 8 de cupe. Îndrăgostiții. Wow! Voi luați o decizie importantă săptămâna aceasta. Este o decizie care poate a stagnat de foarte mult timp, aș spune de ani. 8-ul acesta de cupe este un mediu toxic. Poate fi la locul de muncă, pot fi oamenii din jurul tău, nu contează cine este, dar are de-a face cu așa ceva. Pajul acesta de săbi este cineva căruia îi place pur și simplu să critique, să bârfească, iar aici voi luați o decizie pentru că nu vă doriți așa ceva. Haideți să vedem ce avem aici. Care este acea teamă sau de ce sunteți dezamăgiți? 5 de cupe. De ce sunteți dezamăgiți? 10 de bâte. Wow! Deci, efectiv, îți spune că pur și simplu lași toate greutățile de pe umeri. Se termină ceva, dar într-un fel pozitiv. Soarele, de fapt, apare pentru a face lumină în viața ta. În momentul în care tu ești concentrat, disciplinat în munca ta, atunci totul pleacă, acea negativitate sau cei care încearcă să te ducă pe o energie negativă. Ce este bine este că se termină ceva. Dacă unii dintre voi luați ca decizie să plecați din acel loc de muncă, asta depinde de voi. Soarele, să știți că vă ajută. 9 de monede. Este o sumă foarte bună, consistentă. 8 de bâte. Poate că unii veți merge într-o călătorie în exterior sau pur și simplu veți câștiga ceva din exterior. Dar aici să știți că este de fapt și poziția voastră, responsabilitatea, abilitatea eficientă în care voi ați menajat ceva. Doi de cupe, judecata. Revine cineva în viața voastră, asul de bâte, sau poate revine dragostea. Un nou început, iar aici aveți 6 de bâte, recunoaștere, victorie. Trei de monede, 3 de bâte, 9 de săbii și eremitul. Aici doriți mai multe informații despre cineva și despre ceva. Vă stresează și se repetă din nou un 3 de monede.
treiul ăsta de monede este cineva care se bagă într-o relație, pur și simplu, a treia persoană. De aceea spun încă o dată, menține transparență relațiile tale romantice. Pentru că 10 de spade este cineva care efectiv vrea să te debusoleze, să zicem, dintr-o relație pe care o ai, o relație serioasă. Cum combați acest lucru? 9 de bâte sunt obstacolele care vin și cum vei putea combate. Dar aici se spune cercetează, fă ceva înainte de a investi sau a investi timpul sau pur și simplu în persoana respectivă. Cavalerul de săbii. Claritate în minte înainte de a fi într-o relație. Iar dacă ești într-o relație amoroasă, ești într-o relație de căsătorie, atunci fii foarte atent că în momentul în care apare o a treia persoană, este o motivație karmică de a se repeta ceva. Pentru poate a-ți distruge relația respectivă. Deci o atenție deosebită, pentru că aici trebuie să fii foarte clar și în felul în care te impui. Este o etalare de succes, de recunoaștere și ceva care duce la o poveste de dragoste foarte frumoasă, pentru că aveți de 2 ori, se repetă cărțile, deci Mercur este retrograd, se repetă totul. Numai bine, la revedere și ne auzim! Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent lună soare în Pești. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Ce ar trebui să știți? Pentru Pești. Asul de cupe. Nu este numai creativitate, este romantism. Este o săptămână plină de romantism pentru unii. 7 de cupe, visez cu ochii deschiși, eremitul, 6 de săbii. Eu aș spune că eremitul și 6 de săbii îți dă o neîncredere în relații cu cei apropiați. Iar aici încerci să cauți poate niște soluții Steaua și asul acesta poate fi un eveniment de bun augur. Luna vă reprezintă, este semnul vostru, deci ați intrat în etalare. Sunteți foarte emotivi, dar în același timp Luna și eremitul va aduce un surplus de succes, noroc, pentru că vă reprezintă și e ceva ascuns. Deci aici vă spune faceți lumină în ceva, în a găsi acel ceva, a manifesta, poate, sau manifestați un interes în activitate creativă care vă aduce bani, pentru că râul banilor este Luna. Dar aveți mare grijă în ce direcție mergeți, pentru că Peștii, unul merge într-o parte și celălalt în cealaltă parte. Deci într-o invers, în sens invers. Puterea împărăteasa, regele de cupe și cavalerul de bâte. Voi aici câștigați în ceva. Iar aici aveți 4 de monede, stabilitate financiară, marea preoteasă. Deci dacă doriți să
acționați în ceva, lăsați intuiția să vorbească, pentru că voi aici posibil să aveți chiar vise, premoniții. Deci dacă aveți, de fapt, ceva serios, ceva la care vă gândiți, cu siguranță veți avea răspunsul. Sunt niște semne care numai voi le înțelegeți. Regina de săbii. Aici e un fel de a spune că încerci să înveți din greșelile din trecut și aici sunt niște neînțelegeri cu cei dragi. 7 de spade, deci înveți din greșelile din trecut. Doamne, cum iese cărțile! Iar aici avem regina de monede, posibil relația cu un semn de pământ. Împărăteasa va aduce un succes financiar sau o bunăstare financiară, din nou stabilitate financiară, 4 de bâte, un eveniment de bun augur, 3 de cupe, o petrecere, nebunul, moartea, Hierofantul, 10 de cupe și asul de săbii. Pentru unii dintre voi veți obține succes în niște probleme juridice. Posibil să fie legate de un pământ, posibil să fie legate de o situație din familie din trecut. Wow! Roata! Un mare noroc! Un mare noroc! Iar aici avem îndrăgostiții, cartea gemenilor. Luați niște decizii importante. Știți cum văd? Văd ca o împăcare cu membrii de familie care sau foști membri de familie, aș spune, adică dacă e un giner, o noră, cu care după ani de zile v-ați dat seama că, sau poate că știați dinainte, că aveau dreptate. Și aici o văd ca pe o întâlnire, să presupunem, neașteptată, în care aveți o conversație. Dar cu siguranță ce este frumos aici este competența voastră, este succesul vostru și ceva care veți asista la ceva la care se închide, de fapt, în viața voastră. Iar pentru unii dintre voi, 10-le acesta de cupe pot fi oaspeți. Oaspeți din străinătate, oaspeți neașteptați, chiar membri de familie, ceva care trebuia de mult să se încheie un ciclu, să-i spunem. E o transformare a voastră aici. Și tot aici veți recunoaște acea manipulare pentru că vedeți claritatea minții și onestitatea lor. Numai bine, la revedere și vă doresc o săptămână frumoasă!